Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Astăzi discutăm despre cum crede Putin că Rusia poate absorbi încet Ucraina, despre numărul record de pierderi rusești într-o singură zi și despre noul atac cu rachete rusești de azi noapte, după cel de ieri, de la Poltava, care a ucis peste 50 de ucraineni și a rănit peste 200. Actualizez și hărțile cu evoluțiile fronturilor din Ucraina prezentate de către analiștii de la Deep State și Institutul pentru Studiul Războiului și vi le prezint la finalul materialului. Dictatorul rus Vladimir Putin consideră că Rusia poate absorbi încet Ucraina printr-o ofensivă treptată și poate epuiza forțele ucrainene. Analiștii militari cred că, deși operațiunea ucraineană din regiunea Kursk pare să aibă un impact asupra armatei rusești la nivel operațional, aceasta nu a schimbat gândirea strategică a președintelui rus, dictatorul rus Vladimir Putin. Institutul pentru Studiul Războiului estimează că Putin crede că Rusia poate absorbi lent Ucraina printr-o ofensivă treptată și că Rusia își poate atinge obiectivele printr-un război de uzură împotriva forțelor ucrainene. Aceste evaluări îl fac pe Putin imun la discuțiile de pace în alte condiții decât capitularea Ucrainei și a Occidentului la cererile sale. De aceea, forțele ruse au atacat infrastructura civilă și o unitate de antrenament militar din Poltava cu 2 rachete balistice Iskander-M, iar astăzi Liovul, ucigând și rănind un număr semnificativ de oameni, pentru că astfel cred că pot înfrânge voința ucrainenilor de a lupta pentru libertate. Ziua 924 a războiului din Ucraina. Armata ucraineană înregistrează un record de pierderi rusești în ziua 924 a războiului. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 4 septembrie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei din 24 februarie 2022 se ridică la 620.350 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a registrat pierderi grele pe frontul din Ucraina, între care peste 1390 de militari, 7 tancuri, 27 blindate de luptă și 30 de piese de artilerie. Potrivit forțelor aeriene ucrainene, grupuri de rachete rusești au intrat în spațiul aerian al țării. În noaptea de 4 septembrie, 5 avioane Tu-95MS au decolat de pe aerodromul Olenica din Rusia. La orele 4 și 42 de minute dimineața, primul grup de rachete a intrat în spațiul aerian al țării prin regiunea Chernihiv. La 4:42, un grup de rachete în regiunea Chernihiv în direcția sud-vest. 4:46, o amenințare pentru regiunea Kiev. 4:51, atac în nordul regiunii Kiev, cursul este la vest. 4:53, atac în nordul regiunii Jitomir, îndreptându-se spre vest. 4:58, încă un atac în regiunea Chernihiv, în direcția sud-vest. 4:59, de la regiunea Jitomir la regiunea Rivne. Orele 5 și 6 minute, al doilea atac din nordul regiunii Kiev, cursul este la vest. 5 și 8 minute. Primul atac din Republica Cârgâză își schimbă cursul către Melnitski. Cam așa arată, oameni buni, o noapte în Ucraina. Oameni continuu terorizați de către statul terorist Rusia, iar noi ne plângem că nu avem bani să ajutăm Ucraina să se apere corespunzător, fără a ne gândi că dacă Ucraina cade, războiul ăsta poate ajunge și la noi. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.